Și eu duhneam a boschetară. Am stat în comă, plus ce m-au mai ținut ei acolo, miroseam rău de tot. Și a pipi, și a transpirație, nici nu m-au spălat ăia, nimic. Deci eram ultimul hoit. Și m-au lăsat în fața spitalului cu o pereche de papuci. Când m-au ținut pe targa aia, nici nu m-au îmbrăcat. Spitalele din România, fraților. Mi-au dat drumul în fața spitalului ca un câine de la atârnam și mi-a lăsat și aia în mână. Mi-a lăsat branulele în mână. Și aia se uită lumea la mine așa pe stradă și eu râdeam. Mi se vedeau și că eram în niște pantaloni care nu mi-au dat hainele, nu mai știu ce s-a întâmplat. Mi-au dat niște pantaloni, la sfârșit mi-au dat, abia m-am îmbrăcat, că i-am zis, dați-mi și mie să mă îmbrac. Uneori uitam că am soda urinară în mine și nu știu dacă știți ce e sonda urinară. Da, lumea toată. Care ajută la urinare când ești într-o situație de genul. Direct un tub pe partea unde faci pipi și ți-o bagă până în vezică. Rinichi, nu? Până în vezică. Până în vezică ți-o bagă. Până așa unde bagă. Și, din ce știu, sper să nu mă înșel. Și uitam cam aia și mergeam cu sonda și cu perfuzia la toaletă și voiam să fac pipi și curgeam punga asta pe care țineam în mână.